A. Bun, am revenit și cu cea de-a treia parte. Bura. Unde ești, mă? Vezi, poate postezi partea a treia înainte de partea. Stai, mă, și că le-am numărătate. Yeah. Du-te, mă, de aici, unde te-ai dus? Mie mi se duce benzina și ăsta e tocmai la mama naibii. Că și mie. Dar am de la de gazolină. Gata, te-am ajuns pe lângă tine. Bă, dar nu mai pot să opresc, du-te de aici. Hai, mă, vino. Vino că se trage. Se trage, vino. Mă, că am oprit, hai. Unde ești, mă? Acum îi dau ca prieten. E ce fraier. Gata, frate. Headshot. Gata, Încă te un. Știu, hai, urc o dată și plecăm. Bă, mă duc peste el, gata, mă nervez. Gata, le omorâși pe ăsta? Da, de mult. Hai, mă, urcă. Stai, bă, iau și mașina. Mai este unul. Stai, bă. Mai este unul. Tu shut up. Stai că-l iau eu pe ăsta. Unde ești, mă? Nu, Mă, pișatului. nu te deranjă. L-ai omorât? Nu. Să nu mă deranjez să... N-am ce să fac. Dacă l-aș și vedea, Da, hai în mașină. ia poate în casa asta. Ia să-i dau ca prietenule. Muchacho, aici ești. Nu. Vezi că vin spre tine. Muchacho, aici. Bă, Dacă poate te calc din greșeală, tu dă-te din ușă. Uite, gata, hai, urcă. du-mă la mașina mea. Stânga. Dar știu eu unde e mașina ta. Arcat? Bine. Stânga. Gata, hai, stânga. Înainte, dreapta. Mai întâi dreapta, frate. De aia roșie, mare. Da, aia. Bine, mă. De a cincea. În a șaptea sunt. Să nu dai frână. Au. Așa. Oh, nu, suntem așa departe de save, ajutor. Mor. Tu te utici. Hai, bă, stai să fac așa. Mai sunt 11 oameni. Aba nu, mai sunt 8 oameni. Serios? Du-te, bă, de aici. Câte kill-uri a făcut? Unu? Tot meciul ăsta a făcut un kill. Un kill. Da. Da, mă, serios, așa mi-apare. Mai sunt 7 oameni. Gata, eu sunt pe aici. Unde te-ai dus, mă? În save. Dacă eram de Eu am ieșit din safe. Aoleu. Mămăliga mea de copil. Oh, shit. Păi m-am lovit. Destul de rău. Într-o clasă. Mai spațiu, da? Zici. Oh, mult. Nu, nu prea mult. Îmi place unde e red zone-ul ăla. Că spart, acolo moare toată lumea, știi? Da. Ui, bă, băiatule, vin aici așa. Hai că am venit. Ai găsit ceva bun? Vezi, poate îmi fără cineva mașina că te iau la bătaie pe tine. Stai acolo. Stau. Uite-te. Stai acolo! M-a saltat unul. Ajutor. Și nu știu cum să te ajut. Mă duc în casă. Vin aici. Nu. Oleu. Unde ești, mă? Aici. Ajutor, dă-mi de ăla. Gata, stau. De spate vine ăla ca prieten. Trebuia să închizi ușa, dar acum. 3, 2. 1. Vine Și. unul. Trebuie să închizi ușa cu gura. Lasă. Gura ta. Tu zgura ta. Închide Gata. ușa. Am închis-o, cetează. De spate până. De unde, bă? De unde? Am luat și o kill. Cum ne-au omorât pe toți? Pe amândoi. Cum s-a întâmplat faza asta? Nu știu. Du-te, bă, de aici. SS. Wow. 12 kg. Șmecher.
Ok, o să punem pauză și o să intrăm acum pe Brawl Stars, să jucăm un pic de Brawl Stars. Nu. Ba da? Știu eu ce facem. Bun, gata, am intrat pe Brawl Stars și hai să-i arăt, am o surpriză pentru David. Ia uitați aici, dragi abonați. Ia uitați aici. Ia uite, Mama are gadget. am gadget pe Nita. Da, el are Star Power, el are pe toate. Este că îmi primim ceva free. Poco. Pocolino. Bine, gata, hai. Ia să vedem, stai. Da, ce jucăm? Gata, hai, intru. Trebuia să iau un dropper, ceva. Dinamite! Bravo, ăsta, dinamite! Vezi că te las singur, merg cu Shelly asta. Te înșel. Am văzut meciul acum. Am făcut kill-uri. Ah, mi-a dat cu spray în ochi. Putea dracu. Pute aici, nu poți să respiri, bă. Ce era sunetul ăla? Uite-l, mă. Ia uite-l, mă. Vezi că a dat ultimite. Pușca voastră de... Uite-o, mă. Nesimțita Hristoșii ei de Hristoșenii. Gata, hai, bun, dă-i. Amețește-l! Mamă, folosește gadget. Dar ce, bă, da, e chiar bun asta. Poate plec audio. Asta audio. Nu puteai să dai ultima dată pe chestul lor? În chestul lor, hai, pe chestul lor? Pe chestul, doamne. Tu, ca și... Uite-l, mă. Ia uite-l, mă, nesimțitul. Eu ce-i place, mă. Bă, da, trebuia să iau... Gata, hai. Pleacă-n Paștele tău! Mă, cac. Știi ce se întâmplă când mă cac? Absolut nimic. Mă cac, atât. Aoleu, asta sună dureros. Băi, ești așa. Iute-l, mă. Morții voștri. Ne omoară. E inutilă. Mai și Ems între ei, cu ei. Ia și ce, gata, îl invoc pe Dani Mocanu. Știi cine e Dani Mocanu? Mă bucur. Îl invoc pe Dani Mocanu. Ți-am zis că le-i... Dacă pierde și meciul ăsta, Ți-am zis că îl invoc pe Dani Mocanu. Ăsta-i Dani Mocanu, mă, e cocalar propriu zis. dacă pierd meciul ăsta de joc, și iau și corona. Ce se aude? Du-te, mă, mori! Per, satane! Sunt prea gras. Grasule! Puteai să ieși și tu pe dinamite. Uite-l, mă! Mă, nesimțitule! Bă, tu ești tampat? Vrei să fiu tampat? Tampat! Dan Badea! Am făcut kill ca la Dan Badea. L-a omorât pe Dan Badea. Mă, pleacă de aici! Morții! E cocălărie. Să fie pentru cocalarul de Dani Mocanu. Ei, nain! Iget! Cocalaria! Nu, cocalaria, mă! Hai că l-am farmat. Cocalaria! Tu ai auzit vreodată? Stai!
ai 5 minute să discutăm despre Domnul nostru Iisus Hristos, misia chip luminos. Cur cu varză, cur cu varză. Cine a făcut ultimul kill? Ăsta băiatul. Ia să din cine v-a cărat. Hei, că să măi. HSV v-a căutat. V-a cărat HSV-ul. Da, sigur. Deși nu e adevărat, o să-ți dea la... lasă. Treacă de la tine. Nu jucăm asta? Ce? Chestia asta. Nu pe duo, bag și tu pe Gem Grab. Dacă jucăm chestia asta. N-am jucat niciodată chestia asta. Ia stai să vedem ce mapă pe... Băi, parcă aș merge cu banii, da, mi-e frică. Ia stai că pun eu pe cineva care n-am mai jucat de mult cu el. Și am și skin pe el. Sau, nu asta. Am intrat în altă parte. Sau... Care l-ai și tu. Că l-am primit de Crăciun. Știi tu. Hai, gata. Uite, 6 trofee pierd. Aoleu. Gata, hai. Bă, dar ce se aude sau nu vorbi? E la tine? E la tine? Nu. Așa se aude când se vorbește. Nu în timp ce vorbesc eu, se aude. Mamă, ce dă? Ce dă? Ăsta ce face, mă? Bă, nici nu poți să intri între ei, că ăștia sunt ceva genul, bă, noi suntem echipa milionar. Ajută-mă! Ia! Ia uite ce m-a... Bă, m-a simțit eu că-s viu, bă! Ștefane, dă-i ultimata. Pușcați-l, bravo, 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 cocalarii mei, hai, hai, fugi, uite-mă, i-a crezut că e primul nostru, Bă, Ștefane, lasă. eu sorbu, te rog, ce faci, mă, bă, tu te atingi de prietenul meu, tu te atingi de prietenul meu și mi-a tras un shotgun frumos. Eu par Slayer. Bun, cu atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și ne întâlnim data viitoare. Vizionați videourile și ne întâlnim data viitoare. Pa, pa!